bine v-am găsit la un clip. Astăzi vă arăt cum să faceți bani. Deci vă luați orice mașină. De preferat una destul de mică. Cred să iau asta. Care are startul mai rapid. O să-mi iau Lamborghini asta. Așa. Și dați start. Trebuie să dați start. Dați pe single player și pe single. Revin că nu o să mint. Așa. Trebuie să vă duceți la orice graniță. Trebuie să vă duceți la orice graniță. Eu o să mă duc la... Nu știu de ce, dar mereu când filmez am lag. Da, wow. Asta s-a destul de rău. Și, deci, știți că voi dacă intrați în astea, luați când trece o singură mașină, dar eu să vă arăt cum să puteți să faceți fără să vină nicio mașină, să faceți singur, să intrați singur. Deci, trebuie să vă puneți ceva de genul, colțul în partea aia. Reușiți să intrați aici, așa. Trebuie să reușiți să intrați și așa. Nu știu cum să zic. Și să vă puteți să dați aici în timp ce... Nu știu cum să zic. În timp ce lucrați să fiți aici. Să intrați în mașină. Da. Nu cred că mi-a ieșit mie. Da, nu mi-a ieșit. Mi s-a băguit caracterul. Camera. Vă recomand să vă puneți camera dinăuntru, pentru că să fie băguit. Da, trebuie să ieși să intru iar. Revin. Fraților, nu știu de ce, dar aveam aia pe stop filmarea și aveam 29 de FPS și acum mi se mișcă 19. Cam așa. Adică ce face filmora, doamne, ce face recorder. Mă rog, orice aplicație pe telefon care registrați face gen asta. Trebuie să fiți cam așa cu ușa fix în asta, nu știu cum să zic. Hai, mai și baterie dacă e. Gata, am reușit. Cred. Ba nu. A, uite, gata. Ceva de genul. Și acum trebuie să văd dacă pot să intru în mașină. Și logic că nu pot. Nu o să vă iasă niciodată în prima. Mă rog, mie mi-a ieșit odată. Nu cred că merge de la mașina mea. O să vin cu altă mașină. Gata, am luat emul. Nu știu de ce, dar pornește rău. Stai să dezactivez astea. Cred că vine mai bine, nu? Parcă da. Ce naiba are? Am venit cu nu știu ce BMW ăsta. Nu prea recunosc BMW-urile extrem de bine pentru că nu știu de ce, dar nu le recunosc. Și da. Că am făcut mare nimic în 4 minute, dar mă rog, n-are nimic.
Vă luați o mașină care vă trebuie, care are startul mai bun, ca să, dacă vreți să-l faceți mai repede. Mă rog, dacă vreți să faceți milioane de bani, trebuie să stați destul de mult, da? Deci. Puneți ceva așa. Și când coborâți, trebuie să reușiți să intrați cumva în asta. Gata. Și acum trebuie să reușiți. Gata, uitați. Trebuie ceva de genul să vă puneți. Și acum vreau să vedeți. Nu, n-a mers! Ce? Cum n-a mers, mă? Deci, mai încerc o dată. Pentru că, vai, not. Asta la mașina sigur nu e. Trebuie să fie puțin strâmbă mașina. Asta nu pot să deci bine. Gata, mă, mai ieșit. Deci trebuie să fie și puțin strâmbă mașina. Și nu trebuie să vă luați cea mai înaltă și nici cea mai lungă mașină. Și gata. Și trebuie, dacă vreți să faceți destul de repede, trebuie să aveți o mașină care are startul. Și cred că merită că pe ăsta. Da, merită că pe ăsta. Da, merge pe alt. Mă rog. Și, da, ce să vă mai zic, cam atâta cu acest videoclip. Sper că v-am ajutat și pa, pa.